Și în 3, în 2, în 1. Avem motor nou! No, nouți, uitați aici. No, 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 nouți. Nu trebuie să ne grăbim, v-am zis, e ora 11:30. Avem 135 de kilometri, 2 ore până la Hirsthals. Oameni buni, foarte faină locația, o să vă las scris pe ecran cum se numește. Dar nu e de venit cu motocicleta și cu pantaloni pe sub pantaloni și... Ia uite mă, aventurieri! Primiți cu altă invitația. Strești. Ce faceți? Bine, Obosiți? avem o surpriză. Ce? Avem Transalp nou. Adică? Uite-te. 70 de kilometri are. A, s-a resetat... A doua oară. Mamă! Bună dimineața, dragilor! De aici, din Norvegia, astăzi este ziua 31. Suntem foarte aproape de Kristiansand, la o jumătate de oră, în campingul Sandnes, în Mandal. Și cred că suntem printre primii care ne-am trezit. Uitați aici. E ora 6:10 dimineața. În maxim 10 minute trebuie să plecăm de aici. La ora 8 avem feriul din Kristiansand, dar la ora 7 trebuie să fim deja la îmbarcare. Deci să ajungem la timp, trebuie să ne echipăm și să plecăm. Am închis căbănuța, am plătit aici 48 de euro cu totul. Și o fi o zi super, super faină, o să avem de trecut cu ferii. Și astăzi vom merge din nou la Răzvan Șină. Mulțumim pentru primire. Exact. Țais, ceau! Nu suntem singurii care ne grăbim să plecăm din camping. Avem și o grămadă de campere. Ne vom vedea la ferii, băieți. Încercăm să plecăm cât de repede putem, să nu facem gălăgie. Hai că a fost foarte fain aici la camping, dar e timpul să plecăm, să părăsim căsuțele astea roșu cu alb tipice Norvegiei. Bun, căldura în mâini am dat, căldura în șaua e maxim. Avem 10 grade, 11 grade. Motorul încă e rece. Wow, ce atmosferă frumoasă, uitați-vă și voi de dimineața. Se oglindește totul în lac, wow, superb, superb. Avem un răsărit de vis. Aici e lumea la cort. Astăzi este 2 august 2024 și începem o superbă zi, ultima zi, de fapt ultimele ore din Norvegia. Am avut mai bine de 3 săptămâni faine aici și aproape 6.000 de kilometri, nu știu, vreo 5.500-5.600 de kilometri. Superb, superb. Wow, uitați-vă acolo ce poză face Iasmina de pe motor. Avem 29 de minute, 35 de kilometri până la Kristiansand. Acum suntem pe drumul mic de la camping, iar imediat o să urcăm pe E39, pe drumul principal. Astăzi va fi o zi mare. Știți de ce, da? 99.888 deja pe ceas. Asta înseamnă că după ce vom coborî de pe ferry în Danemarca și mergem spre Hirsthals, vom avea motocicletă nouă a doua oară. Se va da peste cap la 200.000 de kilometri. Kristiansand, E39, numai înainte. Trecem pe sub viaduct. Facem stânga. Wow, și de aici mergem pe soare. Ne ajută și psihic și fizic.
Direcția autostrada. Aici limită de viteză de 110, dar noi mergem evident cu maxim 90. Încă 30 de kilometri. Ce bine că am cozoroc la cască pe soarele ăsta. Destul de greu să te orientezi. Deja suntem foarte aproape de ferry, chiar aici la ultimul semn giratoriu. Foarte aglomerată bucata asta aici. Lumea merge și la ferry, și la lucru, și peste tot. Uite câtă lume merge la ferry. Uite aici stă ferry la îmbarcare. Fjord, Color Line. Da, mergem aici cu motocicliștii. Da, v-am zis în episodul trecut că de data asta ne-am făcut rezervarea pe telefon, nu pe laptop, nu știu la care legătură sau nu. Ideea e că n-am mai primit cod QR, doar un cod unde ne scrie numele, data, unde mergem, cât am plătit. Bănuiesc că e în regulă. Bine că s-a mai încălzit un pic, 15 grade, 16 grade. Uitați aici un Triumph Tiger, modelul Rally, ceva, scrie pe rezervor acolo. În România le puteți găsi și testa la cei de la Motomus din Cluj. Morning! Thank you, bye! Bun, totul a decurs bine aici. Hai să nu mai confundăm linia 30 cu 13. Aici toate sunt blonduțe. Hello. Here? Okay, thank you. Lane 2, adică pe linia 2 de așteptare. Să ne băgăm aici lângă om. Hai să dăm un rond aici, să vedem cine e pe aici. Hello. Uite, aici avem o africană faină din Germania. Sunt câțiva motocicliști. Și am pornit la drum. Îmbarcarea. Deci că e întrunire moto, mamă, cât suntem. Și deci seama că noi suntem printre ultimii care urcă. Ne bagă jos, nu ne mai urcă la etaj de data asta. Mergem cu Color Line. Acum se uită cam câți încăpem. Hai să vedem câți încăpem. Ne-au împărțit și pe stânga și pe dreapta. Da, eu mi leg iară de cadru și îl trag încoace. Cea mai bună variantă. Ok. Thanks. Ieșim pe deck C. Pe 3. Dincolo sunt ceilalți. Este deck și roșu și verde. Suntem pe partea roșie. Să nu ne pierdem iară ca data trecută. Cum știm noi să facem de obicei. Să fii foarte atent. Ne-am parcat la masă, cred că suntem fix în același loc unde a fost data trecută. Nu mai stăm chiar pe culoar unde trec oamenii, ne-am pus un pic mai ferit. Așteptăm să se deschidă restaurantul
un mic dejun ceva. Am vrut să-mi iau laptopul cu mine, dar la ce nebunie a fost jos, n-am mai vrut să mai scot din cutia laterală să mă duc sus. Stăm pe chill. Oricum o să ne pice și semnalul la un moment dat când intră la maritim. I-am făcut cost la Digi 6 euro, că am făcut o postare pe Facebook. Nu mi-am dat seama că mi s-a conectat pe la maritim. Și în rest, ca să vă imaginați, am făcut cost într-o lună 20 de euro cu tot cu ea 6 euro. Deci am făcut 14 euro cost într-o lună. Și am stat pe net, am făcut hotspot. Atâta că nu am încărcat clipurile pe YouTube. Aia n-am făcut. Dar în rest am stat zi, noapte, am stat pe netul meu. Și în campinguri, unde era prost Wi-Fi-ul, numai pe netul meu. Păi mă costă 1 euro 1 giga. De fapt 90 de cenți 1 giga. Super ok. Mai avem foarte puțin și ajungem în Hirschhals. Îi dăm pe viteză blană. Așteptăm să ajungem. Eu am ațipit un pic. Trebuiască să mergem complet în partea cealaltă, la coborâre. Noi suntem în spatele feriului acum. Ajungem la ora 11 și un sfert sau 12 și un sfert. 11 și un sfert, de la ora 8. La 7 a fost îmbarcarea. No, ce avem aici? Niște BMW-uri noi. Ce mai pe aici? Suntem înapoi la Africana. Și ce avem aici? Da, aici e câini înăuntru. Ia câte pe bolândul. Aici sunt câini înăuntru, aici. Auzi ce latră bolânzii. Încet, încet facem debarcarea. Ora 11:20. Se vede luminița de la capătul tunelului și bine am revenit în Danemarca. Pe tărâm un pic mai european nouă. Dar nu mult, un pic. Faină Africana asta. Da, are toba modificată. Are omugențile alea soft de la Mosco pe laterale. Sunt faine. Am câtă lume așteaptă aici. Stă la 12, pleacă iar înapoi. Ne debarchează pe noi, încarcă pe alții, pleacă înapoi. Să mergem să găsim undeva o benzinărie, să alimentăm. Nu trebuie să ne grăbim, v-am zis, e ora 11:30. Avem 135 de kilometri, 2 ore până la Hirschhals. Să facem probabil și ceva opriri pe drum. Nu ar trebui să ajungem înainte de ora 3, să fie și Răzvan, Bobby cu Ina acasă. Chiar aseară mă socoteam cu cheltuielile până acum și toate feriurile care le-am luat, inclusiv încolo, acum înapoi, alea cu fiordul, alea micuțe, a fost aproximativ 350 de euro toate feriurile. Tot blonda ta a fost acolo. Blonda mea cu 30 și cu 13. Am alimentat iar la un Circle K, o benzinărie, că eu doar acolo pot să mă duc și să cer să plătesc înăuntru sau în cazul de față am cerut un cod, am preplătit pentru 15 litri, 29 de euro, 217 coroane daneze și am alimentat, iar acum suntem gata de drum în direcția noastră în care mergem noi acum, dinspre Hirschhals spre Hanstholm, la doar 25 de kilometri de aici. Avem ceva turn într-un deșert, așa. Tot ne-a zis Bobby de el să îl vedem. Data trecută n-am avut timp, că ne-am grăbit spre ferry, dar acum avem tot timpul din lume, așa că ne vom opri. Ne apropiem acum de intersecția unde deviem un pic, facem dreapta. Și de aici mai avem vreo
11 km încolo. Am ajuns chiar în capăt, dar nu știm unde să ne lăsăm motocicleta. Am parcat Transalpul acolo jos cu toate pe el, cu geacă, cu cască. Ne-am luat numai drona și aparatul cu noi. E de mers 1 kilometru pe jos. Să vedem ce-o fi. Dacă ne dispare ceva, asta n-avem cum să cărăm toate cu noi. Aici e un tractor care așteaptă să ducă pasageri, dar nu știu cum putem să negociem cu el. Pare gol deocamdată. Aștia care oamenii încolo. Început urcarea în turn. Sunt niște scări metalice pline de nisip, beznă totală. Să vedem ce priveliște avem de sus. Aici o fantă de lumină de la John. Mai nisip. Oameni buni, foarte faină locația, o să vă las scris pe ecran cum se numește, dar nu e de venit cu motocicleta și cu pantaloni pe sub pantaloni și îmbrăcat până peste cap și cu geacă și nu poți să le lași toate pe ăsta, aia te-am tot e lăsat la motor. Acum sperăm să găsim cum am lăsat. Da, vii cu mașina, e perfect, da. Și vii în bikini aici. Cu motocicleta se fac ture moto, nu se vizitează pe jos, nu se merg la bolovani, nu se merg la cetăți, la deșerturi, la nimic. Acum pleacă omul în cursă cu tractorul. Avem geacă, avem căști, avem tot. Am făcut-o și pe asta. Era mai bine dacă eram mai lejer îmbrăcați, dar nu a fost rău nici așa. Am mâncat-o înghețată acum la final, ne-am revenit. Temperatura e chiar bună pentru motor. 21-22 de grade. Pe jos a fost un pic cam cald. Stați că mă sună Ruben, ne auzim imediat.
Am revenit pe transmisie. A sunat Ruben să vedem ce mai facem, cum suntem, că numai ce am răspuns la niște replici acolo pe YouTube, la comentarii. Mi-a lăsat ceva coment la episodul cu cascadele, cu Langfoss și cu Führebergfoss și am răspuns și acum ne-a sunat să vedem ce mai facem. Uite, ce să facem? Noi numai ce am intrat în Danemarca, vizităm obiective, am fost în deșert, am murit de cald, așa am îmbrăcat, dar super fain, despre asta e vorba. Să fie greu ca după aia să te bucuri. Mai avem 105 km, o oră jumate și ajungem în Hanstholm. Numai bine ajungem pe la 3 jumate. Ajung și ei acasă de la serviciu. Da, da. Ce vedeți aici oare? Pe ceas, pe bord, 99.999,7. În 300 de metri avem 199.999,9, adică 200.000 de kilometri. Vai, ce tare! Și în 3, în 2, în 1. Avem motor nou! No notes, uitați aici. No notes. Ne-am oprit pe marginea drumului undeva prin Danemarca, deci ne-a prins momentul fix acum aici, pe un drum foarte mic, nu-i foarte circulat. Țineți minte anul trecut, undeva prin martie, când din nimic a început One Euro Challenge for the New Transalp și v-am zis că ne dorim o motocicletă nouă, în principiu să rămână tot Transalp. A trecut un an, n-am reușit să adunăm bani, am muncit, am pus cât am putut de mult deoparte, oamenii ne-au și donat, mulțumim frumos, acei bani sunt puși bine deoparte, dar nu s-au strâns suficienți cât să putem cumpăra motocicleta. Între timp au venit planurile moto, sezonul Moto 2024, s-a evit să putem pleca 2 luni de acasă și am zis, bun, ce facem? Plecăm în Norvegia. Păi da, dacă plecăm în Norvegia, nu avem bani și de Norvegia și de motocicletă nouă. Păi și am zis, oricum nu am bani de motocicletă nouă, hai să plec în Norvegia, să ne trăim viața atât cât mai putem. Drept urmare, suntem în a 31-a zi din tura noastră moto din Norvegia și s-au îndeplinit 2 dorințe. Suntem plecați în tura din Norvegia și avem motocicletă nouă Transalp cu 0,000 km. Chiar o onoare, pentru că e un Transalp nou, e a doua viață deja, e a doua șansă dată. Prima 100.000 a făcut-o fratele meu din perioada 2005-2015 și din 2015 până în 2024 i-am mai făcut eu 100.000. De fapt, 97.000 am făcut eu și 97.000 a făcut el. De fapt, el a făcut 100.000 pentru că motorul a fost cu 2147 de kilometri sau ceva de genul și el a zis că eu vreau să fac 100.000. Deci l-a dus până pe la 103.000 și atunci a ajuns la mine. Deci eu am 97.000 cu Transalpul ăsta. Suntem foarte mândri de el. Foarte mândri. Mândri! Ca de un copil, mă. Ei, cu puiul nostru. Da, visul continuă. Bineînțeles că ne vom dori o motocicletă nouă în continuare, dar atâta timp cât putem să-l întreținem pe ăsta și ne duce în siguranță și tot ce avem nevoie ne îndeplinește ca și dorințe, vedem, poate ne axăm pe un mini camper, pentru că acum văzând Norvegia e fain cu motocicleta, dar ești foarte limitat. Uite, acum am vizitat o jumătate de oră, un obiectiv, nu poți să lași toate lucrurile pe motociclete, nu poți să pleci îmbrăcat așa. Un mini camper, ceva, un Renault Trafic, un Renault Kangoo, un Fiat Doblo, Dar așa acum mai departe. este despre Transalp. Exact. Așa că sărbătorim! Da, hai să mâncăm o înghețată. Hai, în cinstea lui. La prima locație, că Haideți. una am mâncat deja aici. Deci am început o nouă eră, Exact. un nou chapter. Și pentru el și pentru noi, pentru că va urma aventura în Europa.
Continuăm, deci nu e gata încă tura. Nu plecăm acasă. Mai avem, zicem noi, 3 săptămâni, sperăm noi. 3 săptămâni, o lună, vedem. Haideți cu noi. Hai să continuăm. Îmi cer scuze că stau cu ochii închiși, dar bate un soare atât de fain. Uite, avem și un camper, dar nu așa ceva ne dorim noi, asta e imens. Ceva micuț. Ne știți, Ca și motorul. ne știți bine, ne mulțumim cu mic, cu puțin, Și simplu. Haide. Peace. la drum. Și să vedem cum își face el primul kilometru din a doua viață. Primii 300 de metri. Uite, avem niște vaci drăguțe aici. Bate vântul în câmp aici de numai. Și avem și un drum din ăsta de beton, de dale. Dar e bine că ne-a prins pe aici, că pe un drum din ala mare național nu puteam să opresc. 2 august, fraților, 2024. A ajuns Transalpul la 200.000 de kilometri. Primul kilometru. Yay! Iată vin colindătorii. Dă-te jos. Florile d'albe. Ia uite mă, aventurieri. Primiți cu altă invitația. Strești. Ce faceți? Bine, Obosiți? Vântul ăsta avem o surpriză. Ce? Avem Transalp nou. Adică? Uite-te. 70 de kilometri are. S-a resetat... A doua oară. Mamă. Ați trecut pe acolo? Nu, n-ați. Ba, Ați fost? am V-a fost. plăcut? Da, dar nu cu motorul, în sensul să nu fiu echipat. Da, faină nu. locația, dar nu așa. Da, că ai un pic de la Foarte motor din mers. Un kilometru. Cam 1 kilometru, da, știi. Așa a fost fain. Și înghețat a fost bună. Uite, perfect, cum am și eu. Haideți, hai să-l parcăm, să vă dezbrăcați, să vă dezechipați. Lofotenul. Cu lofotenul, Nu frate, am. normal. Nu am. N-ai? Nu, de ce? Cred că am ajuns noapte și ne-am văzut. Și dimineața am plecat de acolo. Vezi că facem o poză la tău și îl scoatem la imprimantă. Da, Scol la info. da, exact. Dar cauți pe net, că îl A, găsești. bine, glumit, Îl nu? găsesc, știu că am Dar n-am găsit găsit, pe un nu. site. Da, am găsit Așa pe un site. repede am trecut prin Lofoten că n-am apucat nici sticker să găsim. La cine am fost, l-am luat din Da, Stavanger, bine. am Da, luat da, da. din... Asta l-am găsit la un dom, Ce fain. că în... acolo n-am găsit nimic. Ah. Am luat de la un dom, de pe De pe munte de undeva, Da? da. Da. Hai Bine. să parcăm că Bine. Hai să băgăm cală. Deci ne-am revăzut după 24 de zile și aproape 6.000 de kilometri băgați. mai puteți? Și aproape 8.000 în total până acum. Le așteptăm acolo, Elveția, Austria. Acum mergeți încolo către Germania. Germania, nu? Trebuie să ajung la fratele meu undeva pe joi, maxim. Mhm. Stăm o zi, două cu el, el pleacă în România și noi mergem în Elveția, Austria. Mergeți Elveția, Austria și către România încolo. Da, mai stăm. O Da, săptămână, da, da, 10 da. zile măcar stăm pe acolo. Da, da, da. Ce tare. Chiar spunea nevastă mea acum, zice, Doamne, băieți, de o lună pe drumul, nu s-au obosiți, nu s-au No. săturat, nu s-au... Hă? Mai Nu? vreau. Mai vrei? Da. Eu să mări, mai vrei. Măcar încă o lună. Chiar mi-a părut ieri, rău, așa am uit să plâng Norvegia e... Norvegia îți lasă așa o... Când pleci un gust amar, știi? Bam, Pleci bam, de bam, acolo, bam. că... Așa? N-am nimic aici, n-am nimic. Nu, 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 este bicicleta, dar hai. Da, am venit și noi, ce am venit, cred că avem 20 de minute. Am Păi făcut cam așa. cumpărături un pic. Dragilor, a trecut ceva timp de când am ajuns din nou aici la Bobby și la Ina la Răzvan. Și chiar am vrut să vă zic până nu uit că sper că de când v-am lăsat canalul lui de YouTube ați intrat, ați studiat un pic, da, pe Bobby World Adventure. Ați văzut că au mai postat ceva lucruri faine de prin Lofoten și zonele alea, chiar Da, faine. chiar termin acum zilele astea, termin ultimul episod din Norvegia și apoi mă apuc de Europa, care am făcut anul ăsta toată aventura prin Europa. Deci de-aia vă zic, intrați și studiați că nu-i mare lucru. Și dacă vă place, bineînțeles, dați acolo un subscribe. Puteți să ne lăsați și nouă unul, că e bun. Și un like și un comment. Chiar v-aș ruga să ne dați un comment cu ce simțiți voi, ce părere aveți voi despre treaba asta cu Transalpul nostru, care astăzi a împlinit 200.000 de kilometri, fără absolut nici o intervenție la motor, mă refer la
reglat tachet, supap, pe schimbat ambreiaj, nimic. Ați văzut că i-am schimbat membranele la carburator înainte să plecăm. Nu că ar fi fost neapărat necesar, motocicleta mergea perfect, dar dacă tot le-am descoperit că ar fi crăpate, am zis să fie, dar nu că nu ar fi mers. Deci prevenția întotdeauna e mai bună, știi, să previi și decât să... chiar asta am vrut să vă zic. Deci în Norvegia, dacă vă porniți, neapărat cauciucuri noi, kit de lanț nou, tot nou. O să vă arăt la finalul turei cum arată cauciucul spate. Deci acum am 8000 de kilometri făcuți și îi la fel de uzat cum era exact modelul ăsta de cauciuc, Da, și Mitas pe- E08, la aproape 13.000 de kilometri. Și pe Norvegia se și consumă cauciucurile având în vedere curbele, Da. tunelurile... Și încărcătura. Și încărcătura. Deci noi normal. așa încărcați că acum n-am fost niciodată. Am fost încărcat anul trecut când am fost în Norvegia, am fost și eu super încărcat anul trecut, încât Și mă clătinam când mă sunam asta la zic, motor. se simte, Știi? se simte. normal. Bun, noi de aici o să plecăm la înghețată, dar încheiem ziua. Nu uitați să-mi cumpere o cafea. Astăzi fiind o zi faină de vineri 2 august, o să încheiem ziua. Mâine mai rămânem la ei toată ziua și poimine dimineață, duminică, plecăm spre Germania. Am găsit o cazare în, nu știu cum îi zice, la 400 de kilometri de aici. Deci noi o să ne auzim duminică, mâine, nu știu dacă facem vreun material, dacă cumva facem. Ieșim O să- pe undeva, poate Da, ieșim pe dar undeva nu și cred, facem că, ceva. nu cred că o să filmăm, așa am făcut și când am fost la Gabi în Mhm. Stavanger. Când e zi de pauză, la noi e zi de pauză, relax. Da. Hamdorf. În Hamdorf de aici, deci o să avem din Hanstholm la Hamdorf. Da, și o să găsim pe drum un hamster. Bun, mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Ciao, ciao! Ne vedem curând!